E varză. Salutare localnicilor și bine v-am găsit pe cel mai tare canal în devenire, Nick NND. Înainte să începem episodul de astăzi, băgați un mare like, nu uitați să vă abonați, să apăsați și clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postez un videoclip nou. TikTok, Facebook, Instagram, la fel, Nick NND peste tot. Urmăriți-mă și pe acolo, pentru că în viitorul apropiat vom face giveaway-uri și ar fi bine să mă urmăriți pe toate rețelele sociale. Astăzi se anunță o zi foarte, foarte plină. În primul rând am o filmare pe la Pro TV, am o întâlnire cu niște prieteni din Germania care au venit în România, trebuie să mă văd cu ei. Și nu în ultimul rând, mergem să vedem ce mai face blonda noastră, Calibra. Numai că voi împărți această zi de filmare în mai multe vloguri, pentru că nu vreau să iasă unul foarte lung și să plictisim. Deci dacă mă veți vedea îmbrăcat la fel și în următorul vlog, o să știți care este motivul. Păi să nu mai lungim vorba, zic să dăm drumul episodului și să vedem ce s-a mai întâmplat cu mașina. Ja! V-am ajuns și pe la mașină o tură să vedem ce au mai făcut băieții. Hai să vedem ce stadiu se mai află, dacă s-a mai avansat cu lucrarea. Nu prea am anunțat noi așa decât cu 10 minute înainte că venim. Și acum toată lumea pe mașină. Toți grămadă să lucrează, știi? Am venit cu bodyguards-ii. Salut, salut! Se lucrează, beau, toată lumea să mă privească frumos. Hai să dăm un polish corect. Nu? Da. Salut, ce faci? Bine, bine v-am găsit. Bine a venit să vedem ce se mai întâmplă cu treaba. Să vedem cum arată. A prins culoare prima oară când o văd toată o culoare. Cine a jucat X0? Emanuel, ce vrea să semne desenul ăsta? O simplă coincidență. What the fuck? Deci mi-a pus și plafon, să înțeleg? Bă, ești nebun? Și că-i barcă. Deci, acum ăsta e tot de control, că dacă n-am controlat-o... Da, mai trebuie dat un fueler, după aia vopsel. Uite, tu mai avem din asta, iar trebuie șlefuit-o? Tocmai. Cred că n-a fost vreo mașină mai șlefuită decât asta. Adevărat. De câte ori am venit, s-a șlefuit în Să continuu. știi că n-a fost. Vopsitul e partea ușor. După aia iar șlefuită, iar toată la tampon. A, deci Iar astea... dat fueler. Deci unde sunt circuletele astea, mai sunt defecte, gen, nu? Da, sunt mici defecte, exact asta Am înțeles, deci aici sunt mici defecte, aici uitați-vă, e un mare defect. Da. Păi ce să zic, spor la cu el, atunci treaba merge, totul e în regulă, măcar este o altă culoare, rost n-avem în continuare. Roțile pe nichel pus. Băi, chiar trebuie să vopsim și roțile. Marian nu e, nu? Nu, am dat cu Marian e plecat, a fost vorbit cu Daniel. Stabilim o culoare și pentru jante. Discutat cu băiețele la SRZ, Da. pentru că ei le țin paletarul, că a fost electrostatic. A rămas să facem plafonul... Ce culoare faci, plafonul nu va arăta rău negru. Negru lucios, plafonul. Da, așa zic și eu. Și habar n-am dacă să mai vopsim și el la eleronul ăla pe spate. Facem negru, dar nu știu să facem la culoarea mașinii. Stai mă să fac și eu o poză, da. Unde e telefonul? Eu o să ne vedem și în cabină, la vopsit. Da, neapărat vă chem. Da? Trebuie să-ți comand mască. Deci trebuie să-mi iau mască specială pentru treaba vopsit. Să-ți luăm noi. Să luăm noi mască ca să poți să ne asiști, că o să nu vopsești 10 minute, o să dureze o oră, jumătate, 2 ore. Deci nu e asta primerul. Nu. Nu primerul, cum se cheamă mă ăla, filler. Filler, primer e același lucru. Nu Asta este este filler. un tip pistolabil. Am înțeles. Se aplică pe lucrurile mai complexe, unde s-a folosit Și mai mult. fillerul, ce culoare? Tu culoarea asta o să arate sau? Puncte de ce culoare vei alege. Îl folosim și drept fond. De funcție de culoarea mașinii. Da. Dacă faci galbenă mașina, vom folosi un primer mai deschis. Dacă faci ceva închis, vom folosi un primer negru. Știi, ca Nu, să ne a ajute. rămas pe deschis, a rămas pe galben, Ok. trebuie să aleg nuanța, că parcă galbenul ăla n-aș mai face galbenul, nu știu, puțin mai Bine de diferit. tine. Păi atunci mă chem la filler, nu? Ok, dă Andreea pe aici, că nu o să mai arătăm oamenilor. Oh, băgam mine. Nu-te mă, am blocat. Deci ați observat, da, mai avem. Mai avem retușuri de făcut, uite, Astea sunt ultimele reparații pe care le facem. Astea sunt ultimele. Da, nu o să mai apară pentru că stratul ăsta, vezi pe ce nu are nicio imperfecțiune. Astea sunt imperfecțiuni care se găsesc în kit. Deci câte straturi ai dat până acum? Multe. Multe? I-am dat primul strat de control, ăsta ar fi al doilea, urmează al treilea primerul și pe aia vopseaua propriu-zisă, care și aia poate fi într-unul, 2 sau 3 straturi în funcție de culoarea pe care o alegi. Cu alte cuvinte, e plină de kit, adică. Nu este foarte mult, numai că este pe suprafață mare. Dar și grosime nu. Bările sunt mai încărcate cu kit, într-adevăr, pentru că au fost lucrate cu fibra de sticlă, modificate și ca să le aducem la... Am înțeles.
Bun, Emanuel, atunci ne vedem data viitoare. Ok, vă aștept. Sper să nu mai avem niciun fel de defect. Să fie gata de vopsit. Ăla, gata, am văzut ce era de văzut. Spor la treabă, băieți. Salut, băieți. Oh, uite-mă, Marian, pe ce când nu ești aici? Vorbim de jante sau mai avem timp? Vin altă dată. Mai durează, nu? Hai, te pup, baftă, spor la treabă. După cum ați văzut, avem o singură culoare, în sfârșit, pe mașină, dar încă se lucrează. Să sperăm că data viitoare când vin, o polișăm. De fapt, nu o polișăm, că va trebui să vă iau cu mine în cabina de vopsit. V-am promis că filmăm din cabină. Aștept să-mi achiziționeze băieții mască specială pentru a putea intra în cabina de vopsit și vedem ce se va întâmpla acolo. Deci mai avem până la poliș. Jaf, am revenit cu update la Calibra Tuning Project. M-au sunat băieții să filmăm. Hai peste ei să vedem ce au mai făcut. Salut, salut! Salut! Bă, dacă n-a stat 20 de minute aici la semaforul ăsta la voi, n-a stat deloc. Deci că e pe sus, pe aici, vom să văd, da? Asta e? Păi ești nebun! Frate, ești nebun așa? Chiar... Asta? Asta! Deci că... Cred că e asta. Nu, asta! Aoleu. Aoleu, uitați-vă cum arată mașina, fratele meu. Ce zici, mă? Și eu ziceam că bordul să fie ok, să nu se zgârie. E varză. Uitați-vă cât praf e pe bord. Bă, băiat. Mariane, și eu ziceam să fie interiorul ok, să nu se cutare, să nu se atingă, să nu praf. Păi nu avem ce să-i facem. Am încercat să protejăm cât de mult. Eu zic că e... E țiplă, a? Da. S-au apucat băieții ieri să-ți facă articulația, doar că dacă n-a fost întâmplat niciodată aici, Nu se desfac șuruburile. da. Să dăm și roțile, să le dejantăm, să le ducem la vopsit. Am mai găsit ceva? Nu. Am zis ca să facem întâi articulația, ca așa am stabilit și după aia o băgăm la vopsit. Săptămâna viitoare o băgăm la vopsit, pe marți, miercuri, inter la vopsit. Asta, Andreea? Și după aia e gata, nu? Așa zice Mariana. Sperăm că prindem și un pic de vară cu mașina anul ăsta. Băieții au dat fuelerul, da? Hai să vedem cât de bine e finisat. Deci asta e finisată tot. Trebuie finisat acum, doar. Facem și beleronul? Facem și pe ăla. Așa, deci avem bara față gata, în fueler. Da? Și de asta ce trebuie Se să te facem? închide pistolul, urmează să dăm fior ca la cea de față. Ce cu scociul ăsta? Ce Asta rămână ăsta aici, nu am Am înțeles. cerut să aveți dungi pe mașină. Da. Știi, Eboli, și când 2 săptămâni e gata iarăși. De câte ori am venit, asta a fost vrăjeala de fiecare dată. În 2 săptămâni e gata. Și vin de vreo 3 luni. Păi, spor la treabă, Buli, atunci ne vedem când ne întâlnim. Yeah. 2 săptămâni o să fie gata. Știți ce azi mai devreme? Să sperăm. Ok, bine, Buli. Sper pe mâna ta. Băi, aici n-ați să mă mai arăt, după cum vedeți, e în curul gol, e dezbrăcată, așa că nu vă uitați că e rușine. E arevată pe aici, ești nebun. E căpușită, mă. E izolată bine. Tabla arată ok așa. Deci că e nouă aici, nu? Mergeți să vorbim la jante astăzi? Da, mergem la jante, vedem toate just acum, le dejantăm și mergem să vedem ce culoare alegem. Ai băgat roțile? Da. Aici facem geantele, nu? Aici facem geantele. Hai să le descărcăm. Jantele, Hai că te ajut și eu. Hai înăuntru să vedem ce se lucrează și ce se execută. Mamă, ești nebun, uite câte modele, uite câte culori. Ce tare e griul ăsta, frate. E carbon mat. Da, îmi place, numai că știi care e treaba, mă gândeam să fac plafonul negru lucios. Ele negre, te-ai gândit? Nu știu. Ia lasă una aici, da. Hai să ne uităm puțin la ea. Mai există ceva cromat pe mașină? Nu. Nu. Și ai vrea să o faci într-o singură culoare, să nu mai fie așa cu buza asta Da, polișată. nu prea, nu știu dacă e interesant așa în două. Pare foarte interesant, arată foarte bine, dar dacă mașina este galben cu negru, nu văd altă variantă decât negru. Negre, nu? Da. Acum trebuie să decizi dacă e negru mat sau negru lucios. E a treia culoare pe mașină și n-ar trebui să fie a treia culoare. E ca în mod așa. Mi-ai cerut o părere, eu încerc Da. Mihai mi-a recomandat să nu am 3 culori pe mașină. Merg pe una lui. Uite ce mișto. Vezi ce te și aici sunt doar comenzi la vopsit, nu? Asta e ce e făcut. N-aveți și la vânzare, ce? La vânzare. Cu asta ne ocupăm. Condiționare deja. Dacă vreți să vă iasă geantele cel mai mișto, veniți aici la... SRZ Powder Coating. O să vedeți cum ies geantele mele și după aia o să vă convingeți voi. Băgăm un negru lucios ca să dea bine cu plafonul. Ja! Cam asta a fost episodul de astăzi, dragilor. Update-ul Calibra Tuning Project. Nu uitați de like, share, subscribe, abonați-vă și apăsați clopoțelul pentru a primi notificări de fiecare dată când postez un clip nou. Până data viitoare, v-am pupat pe toți. Ja!